Bine ați venit, doamnelor și domnilor, la această ediție specială a ProSport Live, în care sunt alături de directorul tehnic al Federației Române de Fotbal, Mihai Stochiță. Bună ziua, domnule Stochiță! Bună ziua! Bine ați venit la această ediție, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru invitație, vă mulțumesc. De asemenea, vă mulțumim pentru această calificare la Euro. Va fi o vară specială pentru toți și de la Federația Română de Fotbal, pentru că de regulă suntem campioni la critici, dar cred că uneori trebuie să recunoaștem și când e vorba de o performanță, și această calificare la Euro de pe primul loc în grupă este o performanță realizată de echipa națională și de federație în general. Da, mulțumesc frumos că ne felicitați pentru performanța asta în frunte cu echipa, cu antrenorii, cu toți cei care au pus mărul la acest lucru, pentru că criticile până la urmă sunt un stimul. Criticile obiective sunt un stimul pozitiv pentru o activitate a oamenilor, zic eu, pentru că în momentul în care te uiți în oglindă și se pare că ești prea frumos, ar trebui să te mai treacă cineva de mânecă să spună, bă, vezi că mai trebuie mici retușuri sau mai mari, bă, ești pe acolo. E bine că ne țineți în priză tot timpul și e bine că noi le interpretăm așa cum trebuie și nu le ignorăm. Până la urmă este o performanță care leagă an de muncă, zic eu, pentru că este o performanță venită după o strategie pozitivă din punct de vedere al realizărilor la nivel de copii junior tineret, pentru că nu poți să contești trei participări la trei turnee finale care există în CV-ul Federației la ora actuală, o participare la un turneu final de U19, la U21, U19, participare la Olimpiadă în ultimii 7 ani de zile. Nu pun ce a fost acum 8 ani calificarea la campionatul european, dar dacă tragi o linie, vezi că sunt lucruri care se leagă, după părerea mea. Creșterea n-a fost întâmplătoare, cred că creșterea a fost mai mult decât obiectivă din punct de vedere al parametrilor respectați, recte, știu eu, programul 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, pentru că vezi că s-a introdus și treaba asta cu U20, care eu cred că atât de criticată cum e pentru că are niște rezultate contradictorii, face parte din educarea jucătorului din punct de vedere al experienței pe care trebuie să o acumuleze. Una e să joci un meci cu Germania, cu Olanda, nu știu cu cine, cu Anglia, cu cine mai jucăm noi pe acolo, Cehia, toate echipele, Portugalia. Și alta e să joci pe aici de jur împrejur, până Balcan, până estul continentului, să zic, pentru că s-a întins continentul Europei, se duce de în ce în ce către o zonă asiatică. Ne ducem până în China, da. Către o zonă asiatică. Adică suntem până în China, pentru că vedem că naționala din Kazahstan participă, de exemplu, în preliminarii și este o țară vecină cu China, da. Știi cum e când vin trageri la sorți, am cele mai mari emoții. Mie nu prea călătorile cu avionul foarte lungi, pentru că da, m-am plictisit de ele. Fus orar și călătorie. M-am plictisit de ele și sunt foarte grele pentru mine. Și când mă gândesc că dacă o să cardiți cu Kazahstanul, poate la vreo turneu de calificare, de ceva, să faci 6 ore de aici, de la București până acolo, totuși e un efort, înțelegi? Și atunci preferăm aici, la noi, pe bătrânul continent, care este mai mic, este așa, o oază de aglomerație. A fost vreun moment în parcursul acesta către Euro în care v-ați îndoit de calificare? De exemplu, a fost acel moment de cumpănă cu egalul de la Budapesta, cu Belarus, când părea că Israel are prima șansă pentru că era la mâna ei și... Să spun ceva, eu am făcut o declarație după meci în care unii suporteri, țin să le mulțumesc, acum mi-au adresat câteva cuvinte în direct la flash interviul ăla care a fost, nu pot să le reproduc. Dar înțelegem despre ce e vorba, da. Da. Și-a mai fost o dată și în Elveția, parcă, dar în sfârșit n-are importanță. În care, imediat, la cal după meci, am zis că sunt sigur că ne calificăm. Deci, dacă te iei doar după rezultat, s-ar putea să nu judeci corect imaginea unui joc. Dacă mi-aduc bine aminte, Belarusul n-a avut nicio acțiune la poarta noastră. Da, era vorba de ce urma meciul cu Israel, de asemenea în Ungaria.
urma partida cu Elveția, care ne terorizase la Lozan, ca să zic așa. Da, dar când am făcut comparație ce am văzut Belarusul jucând cu celelalte echipe, am stat și m-am gândit, stai mă puțin, că nu suntem chiar nimeni în lume. Și ăsta este adevăr. Și în momentul ăla, imediat după meci, văzând echipa noastră și chiar ducându-mă după meci în vestiar la băieți și spunându-le că a pus sus, bă, avem cele mai mari șanse de calificare din ultima perioadă de timp. Deci și ei erau un pic cu capul jos. Și ei, normal că să domini un meci și să nu îl câștigi, lasă o umbră de îndoială, da. Obiectivitatea celor care înconjoară și faptul că trebuie să fie un stimul pozitiv pentru ei tot timpul, te obligă să ai o astfel de atitudine, după părerea mea. Eu nu renunț niciodată la luptă, s-ar putea să fie un frân până la urmă, că ăsta e jocul, nu? Până la urmă. Dar eu cred că atunci, cum ai spus tu, mai multă încredere am avut în această calificare și am susținut-o până la capăt. Și ca să spun și un element care îl știu numai cei din federație. Eu mi-am prezentat demisia înainte de, în premieră și o spun acum, înainte de meciul cu Israel, în caz că nu ne calificăm. Care dintre ele? Cel de-al doilea? Meciul de la Felciut. Așa. Am zis, dom'le, misiunea mea se încheie pentru că mi se pare că este un eșec al zonei mele, zona tehnică. Toată lumea a rămas surprinsă. Pot să întreb asta, nu e niciun fel de problemă, dar... Care a fost reacția președintelui Răzvan Burleanu? Reacția președintelui, niciun caz nu a acceptat, dar eu asta am spus, asta simțeam că trebuie să fac. Și asta făceam. Pentru că nu antrenează Burleanu, nu antrenează Vișan, nu antrenează Bodescu, ci eu răspund direct și sunt răspunzător direct de rezultatele echipelor naționale ale României. Credeți că și Edi Iordănescu ar fi plecat de la echipa națională? Nu cred. Dacă nu cred că merita să plece, pentru că dacă stai bine să te gândești, Iordănescu a făcut o muncă admirabilă. Și întotdeauna am avut încredere, observându-l, ceea ce face împreună cu staff-ul lui, împreună cu echipa. Am dat seama, domnule, că ăsta este chiar un profesionist, cum au fost cei dinainte. Și Rădoi, să știi, era la fel de analitic, era la fel de... Bun, e un joc, trebuie să ai și puțină șansă. Nu credeți că Edi Iordănescu este totuși mai echilibrat decât Mirel Rădoi în abordarea meciurilor? Nu, amândoi sunt. Nu era parcă un pic prea entuziast Mirel Rădoi? Ar fi urât să fim toți la fel. Nu crezi că e bine să... Sigur, sigur. Avem, doar facem o comparație între stiluri. Știu așa. Eu, diferite caractere, diferite atitudini, diferite... Mie îmi place de curajul, mie îmi place îndrăzneala lui Mirel Rădoi. Deci nu o spuneam ca pe un reproș, doar mi se părea așa că e totuși o diferență în abordarea meciurilor. Păi, parcă. Edi a avut un mare avantaj. Ce a lucrat contra Rădoi, mă rog, înainte cu jucătorii ăștia, i-a copt. Nu poți să mai spui că e un copil ca în 2019, Ianis Hagi este un... Adevărul că Edi Iordănescu are parte acum de o națională cu o medie foarte bună de vârstă. Se spune că media de vârstă optimă, să zicem, e la 27-28 de ani. În mediul pe care ți l-am spus, înainte, campionatul european de tineret, campioane, știu eu, olimpiade, mă rog, tot ce mai fost înainte. Loturi naționale de juniori, jucătorii ăștia, sunt periați de, știu eu, 60 de meciuri, 70 de meciuri internaționale la toate nivelurile înainte să ajungă la echipa națională, majoritatea dintre ei. Așa că trebuie să îi dăm, să le dăm și celor doi înainte care i-au obligat să joace fotbal la nivel înalt, meritele lor, pentru că... De fapt, selecționerul s-a și grăbit după obținerea calificării să le mulțumească public. Și lui Mutu trebuie să-i mulțumesc, și lui Isailă, profit de ocazie și sper să nu... Pare rău, dar Mutu are un necaz în familie și vreau să-i prezint condoleanțe pentru decesul mamei. E greu, asta este... Am aflat lucrul ăsta și el mi-e foarte apropiat și familia lui sunt niște oameni deosebiți. Mama lui a fost un om deosebit, din păcate nu mai e, așa că Adi, tare, Dumnezeu să o odihnească și atât. Altceva ce să spunem, da, ca la român, durerea aia lor.
Condoleanțe familiei. Revenind la Mutu, da. Revenind la Eddie e un bolnav de fotbal, la fel ca și ceilalți, care într-adevăr au modernismul ăsta în sânge, știi, să te au toată ziua să analizeze, să preună cu stafful lor, să... La un moment dat, bă, irita din ce știu. Mă și enervează, da, mă și enervează. Eu am fost mai superficial ca antrenor și mă cunoști că ai fost cu mine, dar nu erau nici atunci mijloacele astea de analiză care sunt acum. Sigur. Și acum când văd atâta minuțiozitate în ceea ce fac ei acolo, în studii astea, de multe ori mă gândesc, Doamne, dacă eram antrenor în ziua de aia, ce făceam? Că eram mai... Dumneavoastră, bănuiesc că preferați totuși stilul clasic în care flerul antrenorului, ochiul lui, dincolo de ce ne arată cifrele, era decisiv. Și acum asta face parte și acum din meserie. Sigur, sigur. Și vorba de flerul lui Edi, flerul lui Rădoi și al lui Mutu și așa. Și eu am avut fler, nu? Al contra toți ăștia care au fost pe la loturile naționale. Normal că flerul face parte de meserie. Cifrele te ajută, Mihai. Nu sunt esențiale. Sunt o adăugare la munca ta, care îți ușurează anumite lucruri pe care înainte le pipăiai și nu le aveai exact puse pe hârtie. Hai să spun hârtie, acum sunt pe calculator. Pe parcursul acestei... Dar e bine că există asta, să știi, e bine că există asta. Și uite, chiar săptămâna trecută, nu, am avut la Federație o treabă, un Intelligence Center se numește, care lucrează doi băieți de la noi, Andrei Angelescu, Andrei Neacșu, care sunt răspunzători de treabă, care va ușura foarte mult munca antrenorilor la toate nivelele și la toate sectoarele. Tu practic o să stai și o să centralizezi. Bă, am informația asta. Mironica a fost de 22 ore săptămâna asta la servici și a avut doar 5 emisiuni. Nu știu cine altcineva a avut 20 de emisiuni și 150 de ore și nu știu ce. Eficiență. Da. Cu o eficiență de audiență, mă rog, toate chestiile astea. Și care ți le prezintă un IT-ist care e specialist în treaba asta? Tu trebuie să ai talentul și cunoștințele să le centralizezi, să le analizezi, să monitorizezi în continuare ce îți dorești tu din partea informației. Asta este. Pe parcursul acestei campanii de calificare ați fost desfințați la un moment dat. Dumneavoastră ți-a adus aminte de niște episoade de pe la interviu, la final de meci, când mai treceau pe acolo suporterii români și vă adresau anumite cuvinte mai dure. Dar, sigur, și în presă, aici, în România, a fost jihad, ca să zic așa. Am auzit această teorie, că această presiune enormă, acest val de critici foarte dure, ar fi unit și mai mult echipa națională. Ar fi creat și mai multă unitate între jucători. Păi nu e normal, dacă cineva vorbește urât despre tine, e normal ca cei care te cunosc și care lucrează cu tine zi de zi să te apere, să te susțină, să încerce să te facă mai puternic, să reziști tuturor intemperiilor care apar în sectorul fiecăruia. La Federație, să știi că este o echipă care, într-adevăr, reprezintă așa o unitate de grup, se și observă, de fapt, și de drept, în care nu ne e rușine să ne spunem greșelile în față unul altuia, nu în cadrul public. Dacă sezizăm ceva că nu e în regulă, chiar președintele de multe ori ce ne face și ce mai pățesc eu de la el, mă rog, n-are niciun fel de importanță. Dar te fac să gândești ce vorbeai tu de la început, știi, și criticile trebuie să te pună pe gânduri. Dar vorbeai de unitate. Cum adică? M-am suit într-o barcă în care dacă am fost de acord cu strategia, cu conceptele care au fost emise acolo și dacă mie mi se pare logice, atunci le urmez. Că nu sunt perfecte tot timpul, asta e cu totul altceva, dar sunt perfectibile. Dumneavoastră sunteți dintr-o cu totul altă generație decât președintele Federației. Eu sunt cel mai tânăr, că sunt cel mai tânăr angajat al Federației, să știi. Eu sunt doar de 7 ani angajat, ei sunt de mai multă vreme. Deci eu sunt cel mai tânăr. Dacă o luăm după cartea de identitate, sunteți decanul. Nu mai îmi spune de ea, nu știu unde. Ok. Da, e doar un număr. E doar un număr, să știi. Contează cum simțim noi.
Dar aș vrea să remarc totuși această diferență de generații între dumneavoastră și Răzvan Burleanu, pentru că alcătuiți o echipă acolo. Cum face să realizați o echipă în condițiile în care e o diferență atât de mare de vârstă între dumneavoastră și președintele Federației? În primul rând, din punct de vedere profesional, cred că eu am puterea în înțelegere să văd la cei de vârsta lui, la cei tineri, evoluția societății prin prisma imaginilor în toate, în toate zonele, că mă uit la toți cei care mă înconjoară acolo și care sunt foarte tineri și încerc să țin și eu pasul cu ei, pentru că văd că educația s-a schimbat total, mijloacele de informare, sistemele de manageriale, tot s-a schimbat. Încerc să înțeleg, încerc să învăț și eu de la ei, așa cum probabil și eu lucruri de învățat de la mine. Pentru că, din punct de vedere tehnic, acolo unde sunt eu, nu, asta e zona mea, atâta experiență n-au cum să aibă, pentru că trebuie să mai trăiască încă 30-40 de ani să ajungă la nivelul experienței pe care am acumulat eu din punct de vedere fotbalistic. Lucrurile se mai și simt de foarte multe ori. Ajut cu ce știu să fac. Nu mă bag în alte probleme, nu mă interesează administrativul, nu mă interesează nimic altceva decât zona mea. Pentru că ceea ce văd la ei în zona asta de management administrativ pe care o practică cu Burleanu în frunte, nu? Văd că sunt campioni. Da, vedem că există de o apreciere față de Răzvan Burleanu și nu e a mea. FIFA a mea este, a venit după un timp, dar văd că aprecierea este și la nivel internațional și nu acum când face parte din aceste instituții FIFA, UEFA, care sunt. Ci înainte, pe ce a învățat să facă, au fost aprecieri din partea unor mari universități din lume care i-au acordat titlul de cel mai bun manager sportiv. Pe de altă parte, au apărut din nou critici la adresa lui Răzvan Burleanu cu ocazia acestui nou proiect foarte important pe care îl propune pentru primele ligi din România, de exemplu în Superliga, ar trebui ca în permanență să fie 5 jucători români pe parcursul unui meci într-o echipă. Sunt mulți oameni care comentează fotbalul sau care sunt implicați direct în fotbal, care au criticat această nouă idee care vine dinspre Federația Română de Fotbal. Mai mult, Răzvan Burleanu a mers mai departe și a spus că după un an de la introducerea acestei reguli ar urma să fie obligatorie prezența a 6 jucători români în permanență pe teren pentru o echipă. Ce ai să faci dacă o să vezi două echipe cu 11 jucători străini jucând în prima ligă? Păi eu vă spun ce am văzut de curând. Am comentat un meci în care Rangers a câștigat la Sevilla. Este un mare lucru. Pe Rangers îi trebuia victoria ca să meargă mai departe în optimile Europa League. Nu a avut niciun scoțian pe tot parcursul meciului pe teren. Și cum scoțienii cu englezii sunt precum suntem noi cu maghiarii. Nu, pot să spun asta. Eu sunt foarte bun prieten cu maghiarii. Vorbesc așa la modul general și sigur că eu... Aici ai folosit așa o... Da. Mă înțelege ce vreau să spun. Să practic în anumite medii. Da, sunt anumite șabloane în acestea de gândit, dar nu putem să ignorăm faptul că există anumite animozități între anumiți oameni din cele două societăți. Ce vreau să spun este că Rangers a obținut această victorie uriașă cu 8 englezi a terminat pe teren. 8 englezi, adică 8 unguri de ai lor, ca să zic așa. În tribune, mii de fani ai lui Rangers. Era un delir. Pentru că Rangers totuși nu e o echipă care se bată la Sevilla. Asta vreau să spun că oamenii sunt încântați în primul rând de performanță, nu de cine o obține. Când este vorba de cluburi, sigur că la echipa națională trebuie să ne batem cu ai noștri. Dar la cluburi, că acum vorbeam despre cluburi, că măsura aceasta vizează cluburile, la cluburi oamenii se bucură pentru... Oamenii se bucură când Gnoiere dădea gol, da? Dacă vorbim despre FCSB. Oamenii se bucură atunci când, nu știu, Colici dă gol la Craiova. Oamenii se bucură când la CFR Cluj dădeau toți acei nenumărați jucători străini care evoluau pentru CFR. De ce au venit 50.000 de oameni la meciul cu Elveția pe stadionul național? Sigur, din arenă. Dragoste pentru... și adică entuziasmați de ce a reușit echipa națională. Cine au fost acolo? Numai suporterii lui Dinamo sau al lui Rapid sau al lui Steaua? Nu. Au fost suporterii României. Doi, ce ne-am face dacă am face ce face Rangers cu echipele românești? Ei merg fost? Și ei la Euro, ca și noi,
Dar mai mult, ei au mers și la Euro, la care noi am absentat. Bun. Atât de dureros, pentru că s-a jucat la București. Bun, poate sistemul academiilor lor este cu totul altul, poate sunt mult mai dezvoltați, sigur. Eu vă spun, ei merg la Euro, în primul rând datorită jucătorilor care joacă în afara Scoției. Adică, dacă avem niște jucători buni, ei găsesc o cale de a se, de a se exprima. Bun, hai să te iau și altfel. Nivelul salariar al lui Rangers, știi care este? E mai ridicat față, decât al nostru. Enorm față de România. Da. Dar își eu permit cred să că, ia englezi. Câți eu englezi cred că joacă iau, în România? Iau un buget mai mic decât al lui Betis Sevilla. Bun. Nu contează, dar este tot ridicat. Apropo de, de exemplu pe care vi l-am oferit mai devreme. Este extrem de ridicat și bugetul lor și al Sevilliei. Dar mă întreb pe dumneavoastră, noi putem să aducem 8 englezi? Câți jucători englezi joacă în România? Ăsta de la Poliași, care îmi place, Harrison. Unul singur. Da, unul singur, sigur. E o excepție care întărește regula. Da. Dar să aduci jucători așa, nici nu știm ce campionat reprezintă unii dintre jucătorii care sunt în România. Dacă te întreb o echipă despre unul dintre jucătorii din România, probabil că nu o știi din campionatul respectiv. Nu jignesc. Nu ne interesează. Eu, adică, mie mi-a plăcut felul în care Farul a câștigat campionatul. Cu atât de mulți jucători români și mai mult cu atât de mulți jucători tineri români. Dar am văzut apoi ce eșec a suferit Farul în fața unei echipe Sheriff Tiraspol care a strâns repede niște băieți din Africa și din America de Sud și n-au stat la discuție cu Farul. Cu mine vorbești despre Sheriff Tiraspol? Da, îmi dau seama că dumneavoastră ați și lucrat acolo. Și vreo două ore am fost pe acolo și chiar am pus umărul la construirea acelui. La urmă, în materie de echipe de club și în materie de echipe în cupele europene, la urmă doar victoria contează, nu cu cine. Pentru că în cupele europene ei nu introduc restricții de genul acesta. Și aș vrea să vă aduc aminte că în timp ce dumneavoastră ne-ați spus la începutul acestui dialog că echipele naționale stau bine. Adică la naționala de senior suntem la Euro, naționala de tineret are 3 turnee finale consecutive și stă bine și în preliminarele pentru un al patrulea turneu final consecutiv. Naționala de juniori și la U19 și așa mai departe. Stăm bine, dar la echipe de club suntem mai rău ca niciodată. Mai rău ca niciodată. Păi, și sigur că federația este cu echipele naționale, iar liga este cu echipele de club și la federație aveți ca prioritate echipele naționale. Dar o astfel de măsură parcă arăta că pe dumneavoastră vă interesează mult prea mult doar echipele naționale și mult prea puțin echipele de club. Ai dat un exemplu extrem de plastic. Hagi, da? Da. Academia lui Gică. Sunt și alte academii care sigur produc fotbalist. Da, se dezvoltă peste tot în țara această care activitate. Se dezvoltă treaba asta. Și asta este și datorită nouă a Federației Române de Fotbal, care am dat exemple, facem diferite proiecte de dezvoltare a managementului la nivel de academie, fel și fel de programe care apar în jurul acestor academii. Interesează acest proiect. E dureros pentru că trebuie să aștepți câțiva ani până ți apar primii jucători. Asta este situația, că nu crește, știu eu, ca fost frumos într-un zi cât alții în 7 ani. Dar să mă uit la echipe care cheltuiesc banii pe fel și fel de jucători străini care nu ating o grupă de Conference League. Hai să zic Conference League. Nu păi dacă nici măcar acolo nu ajunge. Păi nu e regulă. Păi atunci hai să suferim 2, 3, 4 ani să ne maturizăm cum s-au maturizat copiii ăștia din 2019 acum, cum spuneai mai devreme. Sunt niște jucători maturi, nu mai sunt copii debutați la un campionat european tineret. Hai să avem răbdare să ne creștem copiii prima oară ca Hagi, câștigi un campionat național de 2 ori, la Inter cu 2 generații diferite. Că stai bine să te gândești, el de când a început, 2 generații diferite le-a câștigat campionatul cu ele, știi? Nu pot să uit că anul trecut, de exemplu, jucători care au câștigat campionatul titulari în teren, Mazilu și cu Borza, sunt doi copii născuți în 2005, care au dreptul să joace la juniori. Noi nu-i mai folosim la juniori acum, pentru că îi iau alții la echipe superioare ca vârstă, la U20, la U21, nu știu. E treaba antrenorilor pe cine iau.
Păi că nu e bine așa? În mod constant chiar la tineret. Hagi a ambinat acolo, mi-aduc aminte, era Grameni, Luis Munteanu, Mazilu, Borza, nu mai zic de ceilalți români acum. Cum s-a putut? Numai că și Gică Hagi, sigur, care face o treabă și echipa cu care s-a bătut, tot majoritar român a fost. FCSB-ul. Da, așa este. Numai că Gică Hagi, îl vedem vorbind obsedant despre bugete mai mari, bugete mai mari. Și de exemplu lui Ludogoreț și al altor echipe care în Estul Europei au reușit să facă performanță cupele europene. Și când vorbești de bugete mai mari, sigur că te gândești și la transferuri de români sau la bugete pentru Academia Hagi, pentru a crește și mai mult jucători români. Dar eu cred că el se gândește și la jucători străini pe care să-i poată aduce cu bugete mai mari. Pentru că succesul echipelor din Estul Europei, cât mai există în cupele europene, că a fost vorba de Shakhtar, că a fost vorba de Ludogoreț, de Sheriff Tiraspol. Cu ce sume? S-a bazat în primul rând pe... Cu ce sume, Mihai? Da. Ai întrebat vreodată pe Mircea Lucescu ce sume a folosit în transferul jucătorilor? Sigur, la Shakhtar. Sigur, dar... Cine își permite să facă? După așa ceva strigă. Vrea buget. El, de exemplu, vede această soluție în obligarea de către Guvernul României a companiilor mari din România, a multinaționalilor, să vireze către sport un procent din cifra de afaceri, din profit, ceva de genul acesta. Și cred că el se gândește și de asemenea, pentru că nu poți să te bați cu această Europa care este acum multiculturală și apelează la toate resursele din lume, jucători aduși din Asia, din Africa, din America. Să te bați doar cu ai tăi, care oricum nu sunt cei mai buni, pentru că cei mai buni români continuă să plece în străinătate. Da, dar eu cred că secretul, Gică face bine ce spune pentru dezvoltarea asta și din punct de vedere economic al fotbalului românesc, pentru că văd că domnul Ciolacu, primul ministru al țării, se interesează de fotbal și este foarte interesat în dezvoltarea academiilor. Deci în dezvoltarea jucătorilor crescuți aici, în România. Da, și în general am văzut că și de alte sporturi, ca într-o ședință de guvern am văzut abordând problema de la gimnastică. Eu vorbesc de fotbal acum. Da. Nu, da, apropo, ați invocat numele premierului, el a fost foarte dur criticat de suporterii echipei CSEA Steaua pentru că i-a permis lui FCSB să joace. Asta e treaba celor de la CSEA Steaua, nu sunt războaie care nu ne aparțin. Pentru că dar dumneavoastră, cum vi s-a părut această decizie a lui Ciolacu de a interveni pentru ca FCSB să poată să joace pe stadionul Steaua? La vremea respectivă? Da. Decizie logică. Poate să joace oricine pe stadionul ăsta. Așa cum poate să joace oricine și pe arena națională. De la CSEA Steaua au vorbit chiar asta de trafic de influență. Asta adică nu e adevărat. Sau... Nu se poate vorbi despre așa ceva. Este vorba de un stadion făcut în bani publici care aparține tuturor. În momentul în care plătești, poți să-l folosești. Acum, știu eu, nu vreau să intru în... Trebuie să fie mult mai înțelegător cei de la Steaua, pentru că nimeni n-a donat bani să facem acest stadion. Am plătit taxe și tu și eu și Ciolacu și Burleanu și cei de la FCSB și cei de la CSEA. Toți am plătit taxe pentru construirea acelui stadion. Mai devreme ați adus aminte de momentele în care, bine, mult spus eram împreună, dar aveam și eu rolul ușorul meu acolo în Ghencea. Și acum avem un nou stadion Steaua în Ghencea. Dumneavoastră în Ghencea ați fost campion cu Steaua ca antrenor și aș vrea să remarc reacția pe care au avut-o unii steliști care au avut ocazia acum să intre pe noul stadion Steaua. Mihai Stoica este un astfel de exemplu și alți astfel de oameni care spun că nu au mai regăsit pe stadionul Steaua trăirea sau sentimentul pe care l-aveau pe vechiul stadion Steaua, acolo unde și dumneavoastră a fost campion. În primul rând se datorează acestui conflict continuu care există între cele două cluburi. Care mi se pare puțin artificial, în sfârșit, asta este părerea mea. N-ai cum să te duci într-un loc în care deja este o stare conflictuală între cei care continuă cu CSEA Steaua și cei care au fost FCSB de Steaua și au fost deposedați până lege, nu știu care e. Nu sunt, știu eu, un jurist ca să mă pricep la aceste treburi. În primul rând acolo vine starea asta de, hai,
cum să-i spunem, la fietate când te duci acolo, că nu te simți chiar... De înstrăinare, probabil. Nu te simți chiar la tine. Da, acasă, și nu, da, nu simți, nu știu, căldura și un anumit fior pe care îl trăiai, castelist, atunci când mergeai în templu, cum a fost supranumit. Păi, cum să-l simți dacă te-ai separat, dacă te-ai divorțat de soție, te întâlnești din nou în aceeași casă cu ea? Te simți ca înainte când erai în relații bune cu soția ta? Sunt parte din aceeași familie, de fapt e un divorț. De fapt e un divorț aici. Dacă o luăm să facem o paralelă între mediul fotbalistic și mediul familiar, mi se pare un divorț. Soț, soție, care acum nu știu care o fi soțul, care o fi soția. Da. Să nu dau asta, nu vreau să le dezvolt prea foarte, foarte mult, dar eu cred că până la urmă tot amiabil se va rezolva treaba asta. Tot amiabil se va rezolva treaba asta. Nu știu. Așa mi se pare mie, pentru că... Forța nu poate să vină decât din sufletul oamenilor. Când vezi că la FCSB vine o grămadă de suporteri, când vezi că Arena Națională, nu vorbim că au fost de trei ori în Ghencea, parcă au fost, de trei ori. Cam așa ceva, da. De trei ori au fost în Ghencea. Și când vezi că la CSA vine altă parte a suporterilor, care de fapt au iubit aceeași echipă înainte. Echipa pe care ți-a antrenat-o dumneavoastră, de exemplu. Nu numai, și echipa pe care n-am mai antrenat-o eu, ci alții în urma mea, pentru că... Până la acest conflict juridic, să-i spunem în felul ăsta, eu fost împreună la aceeași echipă, susținând aceeași echipă. Nu? Da. Pentru că spiritul celor din tribuna CSA-ului vine din spiritul Stelei, care a fost campioană an și an de zile, nu mă refer la perioada mea, dar după mine au mai fost, cine? Regenkampf, erau împreună atunci. Sigur. Apropo de acel titlu pe care l-ați cucerit când ați început o carieră de antrenor principal, să zicem așa. Am început de mult cariera, am fusesem și înainte principal, în divizia. Da, dar să zicem așa, la un nivel înalt, a fost prima experiență și ați reușit, atunci când ați devenit principal, să și câștigați campionatul în fața unui colos al fotbalului nostru, care este Mircea Lucescu. V-ați duelat cu el în acel... Toate trofeele mele sunt cucerite împotriva lui Mircea Lucescu. Foarte interesant această observație. Cum a fost să vă luptați cu un adversar atât de faimos, de redutabil, cu o carte de vizită? Păi ca și cu criticile. Te stimulează să nu greșești și să fii foarte atent la orice fel. Cu Lucescu trebuie tot timpul să fii atent la ceea ce face. Nu să-ți urmărești numai echipa ta etapă de etapă, ci să-i urmărești și echipa lui etapă de etapă. Dacă ești în luptă directă cu el la un trofeu și la asta. Totdeauna, pentru că e imprevizibil. Nu mai vorbim de inteligent, talentat și asta. Tot timpul trăiește pentru fotbal. Cum a fost atunci acel sezon? Ați comunicat vreo clipă cu el? Cum să nu? Deși erați umăr la umăr pentru câștigarea campionatului și rivalitatea între Steaua și Rapid e foarte încinsă. Eu eram încă la... Am avut șansa să fiu la Dinamo în perioada anilor 70, să fiu la echipa tineret. Și făceam deplasări și cu autobuzul. De multe ori stăteam lângă el, vorbeam cu... A, deja vă știați sfatul din acea epocă. Eram la Dinamo atunci. Corifeii care erau Lucescu, Dumitrache, Dinu, Nuvailor, toată echipa, Ardeleanu, Dumnezeu să o dinească. Toți ceilalți care erau la vremea respectivă. Mergeam în același avion, stăteam în același hotel. Știi, campionatul de tineri se desfășura meciurile deschiderea meciului de divizia. Aveai posibilitatea, făceai antrenamente cu ei, ne mai luau și pe la niște meciuri amicale. Așa au crescut și Augustin și toți ceilalți, Ion Marin, toți ei care veneau din mediul ăla acolo. Florea Dumitrache a fost cu echipia, Dumitrache la Jiul. Deleanu. Lasă-l pe Augustin, cu ăsta am fost împreună în aceeași echipă cu Ion Marin. Da, aș vrea copii să vă întreb, că sunt oameni din generația dumneavoastră care spun că Florea Dumitrache a fost cel mai mare atacant pe care l-a avut nația asta românească. Am avut mulți mari atacanți, dar probabil că a fost cel mai talentat dintre ei, dotat de natură pentru postul ăsta. Chiar se uitau la el și spuneau, dom'le, n-are calități de om, are calități de maimuță. Era ceva incredibil, o mobilitate extraordinară. Detenta? El nu era înalt, dar sărea... Nu mai vorbesc de detentă de asta. Asta era cineva nativ. Reacția, viteza pe care o avea.
plecat, te-a lăsat 2 metri înapoi. La fel ca și Hagi. Și Hagi la fel. Schimba direcția, te-a lăsat 2 metri înapoi. Te uitai să-l vezi, măi, ce număr de la tricou are. La Moxu a avut cele mai trebuincioase calități unui vârf. Asta a fost la el. Te uitai la el, plus asta că îi plăcea foarte mult să lucreze pentru toate exercițiile astea care fac parte din tehnica individuală a unui atacant. Țin minte când era la Petroșani, era extremă dreaptă Bucurescu. Ți-au ce aminte de la Sportul? Mm. A crescut la Dinamo, la Sportul, în echipa aia cu Mircea Sandu, cu Hagi, cu aia, nu știu ca pe urmă. Mulți ani de zile. Și eu în stânga. Și rămâneam cu antrenament să nu întreb pe Bucurescu o dată, când acum e observator la Liga, la meciul de divizia, mă mai întâlnesc cu el. Ne punea după antrenament, el din dreapta, eu din stânga, dădeam la centrări de mi s-a umflat piciorul stâng mie și lui Marian i s-a umflat dreptul. Și ne spunea când venea mingea, uitați-vă la colțul lung și cum o lovea și cu stângul și cu dreptul. Incredibil, incredibil, incredibil. Pe de altă parte, despre Jiul, se crease această imagine că era echipa cea mai dură, adică când te duceai la Petroșani, da, erai urcat pe garduri. Corect. Dumneavoastră nu păreți așa un fioros, dar ați jucat în acea echipă de fioroși. Am jucat. Păi ce, Mulțescu era un fioros? Nu era deloc. Eu cum am dus la Petroșani în 73... Deși să știți că mi-a spus Tudorel Stoica, când l-am întrebat care a fost adversarul lor și cel mai dificil, mi-a spus Gigi Mulțescu, că te șicana în permanență. Era, dincolo de faptul că era un jucător valoros, tehnic, dar era și foarte, așa, îți făcea tot felul de lucruri în acest sat. Ne deformase Valea Jiului. El s-a dus, el din 71 a fost la Petroșani. Eu m-am dus în 73. Ați câștigat Cupa României. Cupa în 74, în sezonul ăla, am câștigat Cupa României. Dar eu am prins trei generații de fotbaliști. Am stat eu 8 ani de zile, am jucat acolo la Petroșani. Trei generații de fotbaliști. Cea veche, care am câștigat cupa. Tonca, Stocher, Dodu, Ion Gabriel, Nițu, mulți dintre ei nu mai sunt. Noi, Șuci, Libardi, Rojnai, Mulțescu, eu. Aveam 18 ani jumate, 19 ani cât aveam. Ei erau jucători în vârstă, 30 și ceva de ani. Asta este generația dură. Ce a fost înainte, nu știu, că și înainte a mai fost de la care s-a tras Seba în continuare la tradiția la echipă. Care, Doamne, când intrai pe teren... Dar am înțeles că de pe tunel te luau. De pe tunel te lua Neagogu și cu... Știu, băi, ce vrei, mă, să... Am 4 copii acasă, ai venit să iei prima de joc la mine azi la... Unde vrei să faci vacanța? Întrebau. Ce bună e asta! Fii atent! Și ăia se uitau și era un culoar mic, așa, umăr la umăr, mai îți dădea și câte una. Spune, și că așa erau vremuri. Da. Băi, tu unde vrei, mă, să faci vacanța? Întreba pe Marcel Răducan. Băi, Neagogule, nu știu. Băi, la Felix sau la Eforie? La Felix te duceai să te tratezi de oase dacă ți le rupea goguri. Sau la Eforie să faci plajă, să fii acolo, să-ți petreci vacanța. Așa era la Petroșani. După aia a fost a doua generație. Când au venit poștii mei colegi de echipă de la Dinamo, Sandu Moldovan, Augustin, Deleanu, Cavai, Bucurescu, Dumitrache, Sălăjan, au venit de la Universitatea Craiova, aia, pe echipa aia bună, Bădin și Ciupitu. Am făcut o echipă, chiar că de fotbal mai tehnic și mult mai elevat, așa, știi? Și a treia generație a fost cea înainte de plecare, după ce am terminat facultatea, a fost pentru că asta a trecut și a plecat Dumitrache la Hunedoara, la Mircea Lucescu, au jucat la Corvinu împreună acolo, au ajuns până în cupe europene. Mă țin minte că l-a eliminat pe Moxu, nu știu câte etape au dat ea de la Ofea, dar ziceai că e viețaș, ziceai că e vidoc, înțelegi? Și ultima generație a fost cea lui Giuchici, cu Giuchici, cu Sălăjean, Petre Grigore. A fost mai impersonală pentru că n-am ajuns la o performanță, cum am ajuns cu a doua generație aia tehnică, cu Moxu, cu ăștia, unde termina pe locul 4, chestii de genul ăsta. Dar am parcurs cele mai bune generații ale Jiului, zic eu, în anii aia. Erați fotbalist la Jiul în 1977, când s-a produs revolta minerilor din Valea Jiului, da, împotriva lui Ceaușescu. Atunci Ceaușescu a și riscat, pentru că s-a dus în Valea Jiului și putea fi linșat de mineri, care erau
erau oameni dintr-o bucată, așa cum am văzut și ulterior, aia a fost mineriada lui Ceaușescu, s-a spus. Cum a trăit dumneavoastră acel eveniment special într-o epocă în comunism în care nu se întâmplau gesturi de revoltă, societatea era strâns controlată, a fost acel moment incredibil. Hai ca să spun. Era noapte, cred că 12 noapte era. Și eram cu Bucurescu la niște prieteni tenismeni, stăteau într-un bloc pe lângă piață, în sfârșit n-are sens acum. Și am vrut să plecăm pe strada care trecea prin fața miliției, cu mașina lui Marian. N-am reușit pentru că era plină ca o coloană de demonstrații. Erau polițiști aduși acolo. Păi ce se întâmplă? Ăia ne cunoșteau, dar ne-au spus întoarce și luați-o până altă parte. Am plecat acasă. Nu ne-am dat seama ce se întâmplă. N-am știut că la Lupeni începuse criza asta. Doua zi când ne-am trezit, lume pe străzi, s-a adunat, vine Ceaușescu. A venit cu un elicopter pe stadion, a aterizat. L-am văzut și noi când a trecut cu mașina spre stadion, s-a dus spre Lupeni, înțelegi, că s-a dus la focarul de infecție, acolo unde începuse revolta. A fost foarte curajos, din ce știu. A intrat între ei, a avut nevoie de gărzi. Și a discutat cu ei așa, dar știi cum discutau, din ce mi-au povestit unii oameni care au fost acolo, la pertu, cu el. Respectuos, dar la pertu, nu? Adică, înțelegi, din ce mi-au spus ei mie. Și au ajuns la o înțelegere până la urmă. Le-a promis niște, știu eu, facilități, nu știu, de ce gen, salariale, din punct de vedere al programului, din punct de vedere, și avantaje le-a promis. S-a stins totul, dar... A fost un moment critic. Țiu minte că după ce a fost la Lupen, au mai rămas, până ne-a suit într-o mașină pe fotbalii și ne-au dus la Deva. Și am stat la Deva o noapte, mi se pare. Pentru că era destul de tensionată situația. Situația era tensionată, să știți. Minerii sunt niște oameni extrem de hotărâți, așa, extrem de direcți. E și o muncă grea care formează, din punct de vedere al caracterului, este o... Am intrat și o mină. Nu pot să te mint. Ne-a dus un prim secretar negruț, se numea. Am pierdut un meci la Galați, dacă mi-au bine aminte, și a doua zi, fiecare dintre noi, eram angajat la câte o mină. Cum era pe vremuri fotbalistul, avea un loc de muncă. Erai angajat, dacă erai la Sportul, era pe la vreun minister, nu știu, până la Dinamo erai ofițer, la Steaua la fel. Nu eram mineri. Și ne-am dus și ne-am băgat în mină. Eu am fost la mina Petrila, unde eram angajat, la cea mai adâncă mină din Valea Jiu, la 1200 de metri adâncime. Și am văzut ce înseamnă munca în prima linie la mine. Este o muncă foarte grea, extrem de periculoasă, riscantă tot timpul, pentru că e imprevizibilă. Știu, o pungă de metan ascunsă într-un perete poate declanșa un dezastru. Asta este. Ați vorbit despre, în contextul acestei amintiri, despre facilitățile financiare cu care probabil Ceaușescu a reușit să-i calmeze pe mineri. Acum vor fi niște facilități financiare, să preia o formulă, după această calificare la Euro, spectaculoasă în privința Federației. Adică am văzut că e vorba de niște recompense spectaculoase și pentru jucători, dar și pentru stafful Federației. Nu știu și nu mă interesează. Jucătorii au contract. Înțelegem că am mai spus și dumneavoastră veți primi niște zeci de mii de euro. Sunt bineveniți dacă voi primi niște bani. Nu știu câți bani, dar sunt bineveniți. Pentru că am înțeles că numai pentru stafful Federației e vorba de 800 de mii de euro bugetul de premier. Nu mă treba. Nu mă interesează. Efectiv, dacă vor fi bani, sunt bine primiți, le mulțumesc dacă voi primi o primă. Dar jucătorii au contract pe această treabă. Este o treabă stabilită de nu știu când asupra primelor că există și primelor de obiectiv. Că asta nu e o primă de joc, asta este o primă de obiectiv. Da. E normal să fie așa. Că și jucătorii care au evoluat foarte puțin, care mai mult au sistemul stat pe tribune, chiar și ei sunt premiari. Sistemul de calcul, nu știu cum va fi, pentru minute jucate, nu știu, asta se stabilește între ei. Pentru că poate fi și schimbată. Dacă jucătorii spun, dom'le, să primim toți la fel, toți vor primi la fel.
Da, nu, înțeleg că este un sistem în funcție de contribuția pe care... Și dar nu mă bag mi-a plăcut această chestiune că și cei care au participat mai puțin concret pe teren, dar care sigur au fost în lot și s-au antrenat cu titularii și așa mai departe și ei sunt recompensați. Dar e normal să fie așa, Mihai. E normal. Și știi foarte bine asta și de la Steaua. Că toată lumea primea la Steaua. O primă când câștiga un meci, chiar dacă nu era în lot. Dar în restul săptămânii făcea parte din lot. Nu făcea parte în alea 90 de minute atunci, din lot sau grupul ăla care era trecut pe foaia de joc. Bine, erau alte vremuri, erau parcă 16 jucători, se treceau, după aia s-a trecut la 18 în sfârșit. Dar toată lumea primea. Cum a fost la Steaua când dumneavoastră, sigur, erați, cum spuneam, la început, așa, în ceea ce privește un rol de antrenor principal la o echipă de vârf. Și la Steaua era deja în frunte cu Marius Lăcătuș, niște personalități foarte puternice. Cum a decurs munca alături de acești jucători și de mare personalitate? Primul șoc a fost când m-am dus la Steaua, pentru că eu m-am dus la Steaua de la Dinamo, îți dai seama. Da. În rol de antrenor principal, pentru că Țiți era în America cu Iordănescu. Da. Și a trebuit să mă duc să fac pregătirea cu ei la Forban, ceea ce este destul de dificil. Pentru că e o perioadă grea. Nu știu, ai fost la Forban cu noi, nu? N-am fost, dar am auzit tot felul de legende legate. Da. Și atunci partea asta urâtă a fotbalului, pregătirea fizică, a trebuit să o fac eu acolo. N-a fost niciun fel de problemă. M-au adoptat. Poate sunt și un om sociabil și un om care nu creez probleme. Nu mi-au creat nici ei probleme, m-am descurcat și încet, încet, intrând în... Chiar dacă veneam de la Dinamo și întotdeauna animozitatea asta care Marius, dacă tu v-a adoptat cu greutate sau cum a fost? Nu. Am fost prieten de la început. Bine, ne cunoșteam dinainte, normal. Stând împreună acum, muncind împreună, mâncând împreună, bând un pahar de vin împreună, făcând antrenamente împreună, normal că ne-am apropiat. E unul dintre cei mai buni prieteni, Marius. L-am respectat foarte mult. Eu consider că a fost unul dintre cei mai mari fotbaliști pe care a avut România. Marius Lăcătuș, deși este estompat așa de foarte mulți alții, dar eu am și spus-o, cred că era la Steaua, când mi se pare că Marius, capul lui Marius, poți să-l pui în locul vulturului care e acolo, pe emblema stelei. Am spus-o de multe ori treaba asta. Da, palmaresul lui super, este super jucător, super caracter, super prieten. Bine, poate fi considerat de multe ori că și urâcios, pentru că era uneori exemplu, agresiv cu adversarii, dar asta este spiritul competiției. Spiritul competiției, care implică foarte multe riscuri, normal. Cine a fost ca o revelație așa pentru dumneavoastră în acest parcurs către Euro, în preliminarii? Jucătorii care v-au surprins, să zicem, în mod plăcut. Nu prea m-au surprins, pentru că știam de multă vreme pe toți așa. Nu pot de exemplu, Horațiu Moldovanu a fost o surpriză, pentru că el nu avea în spate... A debutat, cred că, la finalul anului 2022 și deja în 2023 a fost... Aici, în zona asta, portar nu prea mă bag și tu știi că eu nu prea mă pricep la portar. N-am fost portar aici. Da, atunci, de exemplu, sunt și alți jucători și care... Întotdeauna, la toți antrenorii tineri, le spun întotdeauna, bă, dacă aveți antrenori foarte buni de portari, lăsați-l pe el să decidă în funcție de ce cerințe aveți voi. La un meci, poate te gândești că n-au ăia prea multe acțiuni ofensive și trebuie unul care, să știe, construiască mai bine. La alt meci... Vine o echipă care joacă cu foarte multe centrări sau știu eu ce altceva, te gândești la altceva, ce să faci din poartă. Horațiu Moldovan a impresionat prin caracter, prin comportament antrenorul lotului, Leo Toader. L-a avut tot timpul pe acolo. Relația cu Edi Iordănescu, culege informații de la Leo, bă băiatule, ție cum ți se pare, a dus la această... Hai să-i spun revelație, cum spui tu, dar mie nu se pare o revelație. Mi se pare un lucru normal, pentru că mă uit la Rapid, chiar i-a scos din multe belele. Așa e. Au avut și începutul acela de record de sezon în care primeau gol. Mă uit la Rapid, el este un portar, e și spectaculos, pentru că e foarte agil. În sfârșit, genul portar iute, care de reflex... Spectaculos până la urmă, știi? Și uite că
Bine, e acolo Niță, care este un portar excepțional, la fel care la lungul timpului. Toți cei care au fost până acum. Păcate de Radu, care a acceptat sau că să fie rezervă la o echipă. Asta e greu și e portar tânăr. Apropo de tinerețe, și selecționerul este unul tânăr. Ați fost acuzați, Federația Română de Fotbal, că a fost un spectacol, de fapt, cu celelalte oferte, că, de fapt, nu l-ați dorit cu adevărat pe Laszlo Belloni și că jocurile erau făcute din punct de vedere politic pentru Edi Iordănescu. E o minciună sfântată asta. Știi foarte bine, de Crăciun acum, când a fost... M-am suit în avion cu Burleanu și i-a pus echipa națională în brațe, că n-a vrut loții să o ia sau că vrea să o ia anumite condiții, asta e altă treabă. Dar condiții nu poate să aibă numai un antrenor. Condiții are și Federația Română de Fotbal. Lista era și cu Edi, și cu Mutu la vremea respectivă. Nici mai am o cantie care mai era. Parcă și Răzvan Lucescu, am fost și la el. Păi, ce vă rea? Adică te chem la masă pe tine și îți pun pe masă contractul și tu nu vrei să-l semnezi. Nu, domnule, că trebuie să îndoim foile altfel. Nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. A dorit un salariu, și eu mai am, un salariu mai mare decât Mirela. Aia n-are importanță, salariul și aia, nu mai vorbim despre ele. Sunt condiții pe care poți să le îndeplinești sau nu. Sacul Federației Române de Fotbal este bine gestionat de către Burleanu și companie. Nu este fără fund, este un sac care oferă de mâncare și salariaților, subvenționează competiții de juniori, 18 echipe naționale. Și asta vreau să spun, că spuneai că poate îmi dă și mie o primă. Îmi dă o primă, probabil, cu merit, pentru că eu emoțiile care le are Edi la echipa mare, le am la 18 echipe naționale. Pentru că răspund de toate. Dar pe de altă parte revenind se spune la asta, da, cu Belloni, ca să încheiem subiectul, Loții a fost extrem de ferm. A zis că numai așa. Așa nu se poate. Adică ați simțit că nu există o dorință de negociere, fiecare parte să lase... Ce negociere? La echipa națională nu există negociere. Nu e târg. La echipa națională vrei să vii sau nu vrei să vii? Salut și la revedere. Asta este. Așa mi se pare mie. Eu când m-am dus cu vei, n-am negociat. Mi-au zis să ia. Ăsta e salariu, îți convine? Bine. E foarte bine. În Armenia am negociat pentru că ea cine știe ce să așteptau să duc acolo. Veneam de la o fost de echipa națională, veneam campionate în spate, câștigate. Au acceptat când au văzut că ei nici mă știau de fapt de drept. Foarte, foarte bine. Sau probabil că s-au interesat. Sau, în altă parte. Dacă vrei să duci, te duci. Dacă nu, nu. În Panama m-am dus pentru că zic, domne, este șansa să fie prima mea echipă națională din viață. Nu știam dacă voi ajunge la echipa națională a României și aia. Fusesem propus până 98 la echipă. Nu are importanță. Și ca să mă duc să văd ce înseamnă selecționer. Și de asta m-am dus. Care a fost, pentru că ne-ați povestit de experiențele acestea atât de, ați amintit de atât de diverse, Panama, Sheriff Tiraspol, Armenia, spațiul arab și așa mai departe. Care a fost experiența culturală cea mai neașteptată, cea mai ciudată, poate, pe care a trăit-o în lume atât de diverse? Ciudată nu e, nu pot să spui că ciudate, diferite. Da. Păi, primul rând, spațiul latino-american. America Centrală. E același lucru și cu America da. Sud, în sfârșit. Sunt foarte apropiați. Acolo, eu unde m-am dus, am încercat să înțeleg cultura, educația, știu eu, cum sunt oamenii din punct de vedere caracterial, așa, acolo. Acolo, în Panama, era clar, le place foarte mult viața, îi spun sangre calient, sânge cald și astea. Și odată la un atran chiar le-am zis, zic, bă, că ei când se luau între ei, că nu, că la noi sânge cald. Ia, după termometrul ăla. Bă, termometrul aici, eu avem sânge mai cald ca ei. Aveam temperatura mai mare ca ei. Zic, unde e, bă, sangre caliente? Și eu trebuie să fiu calm cu voi în fiecare zi. Că în Panama făceam lunea, martea și miercuri antrenament comun cu echipa națională, că altfel nu mă duceam. Că ei la cluburi acolo în sfârșit erau amatori. Înțelegi? Și sangre caliente. Ce înseamnă sangre caliente? Eu aveam sângele mai fierbinte ca ei. Ha. Înțelegi? Cu vei trebuie când te duci, trebuie să accepti obiceiurile. De fapt, scrie și în contract. Trebuie să, în contractul pe care îl ai. Nu aveam contract cu Federația.
cu statul direct, în federație cu statul. Era garantat de stat contractul meu. Deci, când m-am să acolo, trebuie să semnez acolo. Comportamentul meu trebuie să fie conform obiceiurilor țării în care foarte interesant, da. Da, și la toți scrie asta. Nu numai la mine, la toți scrie asta. Nu poți să duci acolo să faci ce vrei tu. Și întrebarea care mă puneam, un armenian, nu, e ușor, armenii sunt ca noi, nu e niciun fel de problemă. Totdeauna mă întrebam, zic, bă, am venit aici să-i schimb eu pe ei? Cum să schimbă o cultura unui popor de mii și mii de ani care trăiește în acest fel? A, că să te adaptezi, să încerci să-i aduci în anumite zone unde vrei tu, să-i faci mai profesioniști din punct de vedere al meseriei pe care o practică. Da, dar cum să-i schimbi? Te duci tu și spui tu, am venit eu, domne, schimb totul, că eu sunt Gheorghe Dracu. Hai mă, vezi de treaba ta, mă. Apropo de oameni care au fost peste tot în lume și poate au schimbat mentalități, știu eu, sau au reprezentat o influență. Au lăsat amintiri frumoase. Știu că sunteți un fan al acestui personaj istoric care este Napoleon. Lucescu e primul fan. Lucescu e primul fan. Lucescu e primul fan. Este vă spun asta specialist. Și cu ocazia acestui eveniment, că a apărut filmul făcut de Ridley Scott și na, e un film special despre Napoleon. Dar spuneți că Mircea Lucescu este chiar un fan mai mare al acestui personaj. Un cunoscător al istoriei, bonapartist extraordinar. Am rămas impresionat, toată am stat de vorbă cu el și cu ambasadorul nostru de la Ankara. Ne-am întâlnit la el în casă înaintea unui meci Ankara-Guju, unde eram antrenor cu Beşiktaş. Și ca să nu dăm naștere la discuții, că ne vedem înainte de meci, fiind și prieteni, ne-am întâlnit în casa ambasadorului la Ankara. Care am rămas blocat când am văzut atâtea cunoștințe despre istoria napoleoniană la Mircea Lucescu. Și ambasador a rămas și el. De regulă, Cornel Dinu este asociat că era profesor de istorie. A, deci i-a plăcut și mai mult da. Dialogul, l-a apreciat și mai mult. De regulă, despre Cornel Dinu se spune că este un erudit, mai ales când este vorba de istorie. De iată și Mircea Lucescu spune că este foarte pasionat de acest lucru. Da, pentru că... În ce m-am aminte, n-au făcut facultatea la fără frecvență, știi? Au fost oameni care le-au plăcut studiul, le-au făcut cartea, oameni cu educație. Cornel mi-e și el foarte bun prieten, îl cunosc. E o plăcere să stai cu el, un bun... Da, da. Un bun al științei conversației românești. Cine a scris Arta conversației? Vulpescu, nu? Cred că da. Ileana Vulpescu, a scris Arta conversației. Este un bun al artei conversației românești, procurorul. Întorcându-ne la ce ne doare cel mai tare, acest euro, care ar fi calculele dumneavoastră? Cum vedeți situația din grupă cu Belgia, cu Slovacia, cu cine vine din Nations League, pe de-o parte, și care ar fi speranțele dumneavoastră pentru evoluția noastră în general la acest turneu? Deci... nu știu dacă ți-am mai zis, dar după ce s-a terminat meciul de la Felciut, ne-a chemat la ședință Burleanu a doua zi, la 9 sau la 10 dimineața, nu mai țin minte. Și mi se pare că Radu Vișan sau și eu i-am spus. Nu, Radu Vișan. Răzvan ajunge la 3 noaptea, ajunge la nu știu cât, la... unde... la... București. Sau noaptea, nu știu cum a fost. Și... să mutăm și noi ședința mai la prânz, la 12, la 1 și am făcut-o la 1. Ei, ne-a pus pe toți în tehnică acolo și ne-a zis așa. Ce sunteți mulțumiți, nu? Ce am realizat și asta? Da, normal că suntem mulțumiți. Nu fiți mulțumiți. Am atins o cotă, trebuie să urcăm mai sus. Bun, hai să... într-o săptămână am prezentat proiecte pentru îmbunătățire la toate nivelele, inclusiv național, la tot ceea ce vedeți voi că trebuie să facem în viitor. Am apucat, da, cu scris o săptămână fiecare în zona lui, fiecare cu ideile lui, competiții, scouting, mă rog, echipe naționale la mine. Spui de vară. Primul obiectiv este calificarea U17 la campionatul european, care n-am mai făcut-o de foarte multă vreme. Și cum aici în țară, în martie, cu Suedia, cu Țara Gailor și cu Bulgaria. Generație excepțională. Vino la meciul să le vezi la buftă. Generație excepțională, jucător de la Hagi, de la FCSB, de peste tot. La Iova, peste tot, în toată țara.
E primul meu și cel mai important și cel mai apropiat obiectiv pentru luna martie. Al doilea este jocul echipei naționale de U21. Tot în martie, că e oficial. Cu Armenia, da. Exact. După aia ce va fi în vară, Edi are timp să se edifice la meciurile astea amicale care le are, să-și pună în practică ideile pentru vară, să-și vadă jucătorii, să-și consolideze relația cu ei și cu echipa, că asta e foarte important. Avem vreo șansă cu Belgia? Da. De ce nu? Așa când te ui cu capul, zici, mamă. Mițel, când am început această grupă de calificare, ziceam că nu ne calificăm nici în primele trei. Că, virgulă, Kosovo va fi înaintea noastră. Uite că 4 puncte de la Kosovo, 4 puncte de la aia, 4 puncte de la aia. De ce să nu crezi în tine? De ce să nu crezi în tine? E fotbal, e un joc. Dacă te pune de la început față în față Mironică Stoichiță, de ce Mironică să n-aibă șanse să mă bată la 1 contra 1 aici? Chiar dacă el n-a fost fotbalist, să știu eu. Sau dacă mă pui pe mine să fac cu tine un interviu și aia, de ce să nu încerc să fiu mai bun ca tine? Asta cred eu că este abordarea pentru ce va fi. Numai așa văd lucrurile astea. Și de altă parte, eu îți mai spun ceva, Mihai, și te rog să mă asculți cu foarte mare atenție. Am ajuns la Europa, nu înseamnă că trebuie să ne mulțumim doar cu atât. Să vedem ce scoatem din el. Pentru mine, principalul target este toamna acestui an. Începem un drum la care nu trebuie să renunțăm, să fim foarte mulțumiți că am rămas doar la Europa. Începem un drum pentru o calificare, posibilă calificare la un mondial. Nu știu ce va fi. Deci, am și pierdut șirul anilor din 1998, în acest secol. Nu am fost niciodată la mondial. Se fac spre 30 de ani. Meciul nostalgiei cu Columbia acum. Da. Probabil că vor să-și ia revanșa după ce le-au dat nanașii în 94 și 98. Da, goluri fantastice, victorii minunate pentru România. Adrian Ilie, alt monstru sacru. Fabulos, da. Deci, am înțeles. Acest obiectiv e cel mai important, spuneți, calificarea la mondial, după care plângem de atâția ani. Pe de altă parte, aș vrea să ating și acest subiect, că sunteți acuzat de multe ori că vă implicați prea mult în timpul meciurilor, că în acest rol de antrenor, că nu știu. Nu, rol de antrenor nu mă implic, rol de suporter mă implic. Gândesc ceea ce trebuie făcut. Mirel Rădoi s-a supărat la un moment dat. S-a supărat, de-aia trecut, că am vorbit cu el de-atâtea ori. Atunci ce era să spun? Că să te duci înapoi când îți trebuia să dai un gol? Nu, s-a supărat atunci, pentru că normal era o stare și mai tensionată de meci, de-aia trebuia să bați. Edi nu se supără când... Păi n-a apucat să audă că n-a fost fără spectator. Sau, nu știu, am înțeles că nu se supără. Chiar mi-a zis, cu Belarus, cred că se auzea când în Ungaria, când a fost meciul. Da, nu mi-au cărintit dacă a fost ceva. Știu că a fost și în această campanie, a fost un moment în care vă auzeați destul de clar. Cred că cu Belarus, pentru că aveam nevoie să câștigăm, era egal și dumneavoastră le-ați spus să... Nu mai mi-au aminte. De exemplu, vi s-a reproșat că spuneați calm, pentru că mai erau minute. Dacă pierdeai cu Belarus, nu dă rămai un întreg eșafodaj. Atât psihologic pe care îl construisei, regalul care îl făcuse cu Elveția, jocurile bune care au fost înainte. Uneori trebuie să gândești la rece. De exemplu, Gică Popescu v-a reproșat atunci că atunci trebuie să dai foc la casă, să te arunci asupra careului. Dacă nu sting pompierii și ne dădeau aia în gol, ce se întâmpla? Ați mai apucat să discutați cu Gică Popescu? Nu m-am mai văzut cu Gică de ceva vreme, dar discut cu el, că cum să nu. Suntem amici, nu e niciun fel de problemă. Care e problema? Dar eu știu că efervescența care vrea să o creeze Gică în momentul ăla e extraordinar, dar calm înseamnă și efervescență, că pe fondul unei stări de liniște poți să creezi debandadă în echipa adversă. Ați spus despre acest obiectiv atât de important, care este până la urmă calificarea la mondial,
obiectivul la care tânjim de atâția ani, vi s-a reproșat sau vi s-a tras atenția sau ceva de genul acesta că totuși calificarea la Euro a fost obținută dintr-o grupă modestă valorii și la Mondial sunt mai puține locuri? Va fi modestă a devenit după ce am câștigat-o. Înainte de a o câștiga, n-a fost modestă. Toată lumea spunea, și am menționat-o mai devreme, că nu știu dacă vom atinge și locul lui Kosovo. Adică eram cam Elveția, Israel, Kosovo, România. Dacă întorc clasamentul, e România și celelalte sub noi, știi? Așa că modestă să spui după ce s-a terminat, e ușor. Înainte toată lumea spunea că nu-i modestă, că nu ne calificăm. Eu am spus că ne calificăm. Mie mi s-a părut modestă de la început. Dar nu l-a spus și, dar altora i s-a părut foarte, foarte valoroasă. Și dacă stai bine să te gândești, dacă au avut dreptate că a fost valoroasă. Dacă mie mi s-a părut modestă, ei au avut dreptate, nu eu. Pentru că jucătorii care i-am întâlnit jucau în campionate, foarte multe campionate puternice și foarte mulți jucători în acea zonă. Și la Israel, și la Kosovo, și la, ce să mai zic, de elvețieni. Da? Deci, modești poți să spui despre unii numai după ce îi bați. Mergem la luptă pentru acest obiectiv suprem care spuneți calificarea la Mondial tot cu Edi Iordănescu? Eu sper că da. Eu sper că da. Noi am vrut să mergem la luptă întotdeauna și cu Mirel și mi-aduc aminte cu Contra după meciul acela de la Madrid în care el a folosit primul dintre ei la echipa națională mare, foarte mulți jucători tineri, a riscat cu Spania. Ne-am luat 5. Da, și o riscare și l-a asumat, pentru că dacă ți-aduci tu bine aminte, după 2019, campionat vară, foarte multă lume a spus, dom'le, să dăm afară pe toți și punem echipa de tinere să joace acolo. Nu se poate face așa ceva. Aici, dom'le, simbioza între experiență și tinerețe s-a văzut acum, uite-te la această calificare. Așa a fost și atunci. Nu poți să faci astfel de experiențe, deci nu poți să te duci în extremism în fotbal. Dom'le, gata! Ăștia nu mai sunt, sunt ăilalți. Nu e adevărat. Inteligent ce au făcut ei de-a lungul vremii, au mixat grupul, au adăugat experiență la cei care n-aveau, i-au păstrat pe cei care și-au păstrat linia dintre cei experimentați, înțelegi? Și nivelul de performanță, și nivelul de performanță, și au ajuns, uite, acum cu Edi să concluzioneze, să facă această performanță. Credeți că a fost o alegere mai inspirată decât Laszlo Belloni? Decât ar fi fost Laszlo Belloni? Nu pot să spui asta pentru că nu poate fi controlat. Erau doi antrenori care veneau din două sfere diferite fotbalistice, o experiență imensă la nivel internațional, dar desprins total de realitatea fotbalului românesc și un antrenor și un tip extrem de elevat în fotbal, Belloni, și un antrenor care provine în România, unde a avut Edi experiență? La CSKA FCSB, la CFR Cluj, nu, la nu, Panduri. Nu. Vorbesc la nivel internațional, pentru că am menționat că la Belloni era o experiență vastă în domeniul internațional. El a trăit o experiență amară la CFR Cluj, când a fost eliminat de CFR Cluj, Luxemburg. Dar nu s-a făcut de râs, a câștigat un titlu atunci, numai Supercupă sau Cupă. Nu, a fost campion cu CFR. Campion? La FCSB s-a bătut la campionat, da. Se bătea la campionat, ceea ce nu-i puțin lucru. A ridicat echipe care de aici, din România, Târgu Jiu, toate astea pe la care a fost el înainte, Mediaș, unde eu am fost și am făcut o propunere la vremea respectivă să vină la un lot național, în sfârșit, când era la Mediaș. Un tip echilibrat, un tip studios, un tânăr care e și animat și un pic mai de mai mult risc în carieră, pentru că atunci când ești tânăr, îți asumi riscuri. Înțelegi? E normal, n-ai o platformă așa de stabilă. Dar zic că amândouă variantele, erau două variante viabile, atât Belloni, cum era și Răzvan, cum, mă rog, dar Eri a fost alesul pentru că a fost deschis la dialog, la adaptarea unei strategii pentru obiectivele care erau propuse, pentru că îți pui niște obiective, nu? Și le-a acceptat. Care a fost momentul din carieră care v-a făcut cel mai fericit în fotbal? Calificarea asta. Calificarea aceasta. Da. Deci, după o viață petrecută în fotbal,
vine acum, să zicem, la Zenit, vine această calificare care v-a făcut cel mai Să mă ierte Lucescu, dar momentele când am reușit să câștig trofee în luptă directă cu dumneavoastră au fost extraordinare. Nu pentru faptul că cine știe ce am demonstrat. La momentul în care te bați cu un om extrem de puternic și reușești să ieși învingător, ai un moment extraordinar. Dar acum, când vezi că sunt ani de zile de muncă adunată în care ai suferit și înfrângeri, și deziluzii, și jigniri, și nu mai știu eu ce, și reușești să te duci la Olimpiadă, la trei campionate europene de U21 și la sfârșit copiii aia să crească, să ajungă să joace la echipa națională, ăsta este momentul suprem. Domnule Stăchiță, vă mulțumesc foarte mult și eu vă mulțumesc pentru acest dialog și să aveți succes în continuare și cu aceste obiective pe care le-ați propus. În să dea Dumnezeu, să avem succes, pentru că sunt convins că sunteți bucuroși și dumneavoastră de succesul echipei naționale. În la urmă rămânem suporterii României, de ce să vorbim. Orice ar fi. Da, avem și de ce să vorbim. O astfel de performanță, sigur, sperăm să irizeze în tot fotbalul nostru și să aducă un sentiment așa și de încredere și să sperăm că putem să progresăm mai departe. Vă mulțumesc foarte mult pentru acest dialog. Mare plăcere. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că v-ați uitat la această ediție specială Prosport Live. Numai bine!